A, ce prost ești, băi! Ioane, tu ești! Hai să întâi mai telefoanele ascunse. Dă-mi coa. Shit! Hai mă, lasă-mă să pup și eu! Nu, nu! Bătaie cu torci! Nu! Nu! Nu pe telefon! Nu! Ce punem? Nu bagi nebun la cap! Mă pup și mei la mulți ani. Da. Mai văd la mulți ani. Mă mulțumesc, nu-i pe el! Dă și mie. Am vrut să moară maică mea. Băi, nu o pup pe cagina ta? Nu! Nu! Salvează singur. S-a terminat? Am dat eu stop. Stop, salvează singur. Da? Da. Sigur? Da, da. Ia uite-o pe frate! Băi! Care-mă! Să-l împui. Adu trompeta, vezi că e acolo în prima, la uși acolo. Ce să aduc? Trompeta. Ești șmecher autor. Ia șampanie. La Adina, la... La Adina! Vreau și eu, bă, șampanie! Chitroșilor! A aruncat-o testul pe aici. Ați stricat bunătate de torci. Bă, pe scaunul la Adina! A văzut? Băi! Ce-a întâmplat, mă, de față? Acum trebuie să ne spălăm. Salut, fane! Mi-a spătat tricou, băga mea și... Băi, tricou! Pleacă de aici. Pleacă de aici. Te rog eu, ia mea!